Cine suntem? Mati Express. Pe scurt, ce facem e transport de aproape orice încape într-un camion, Spania-România. Avem în prezent 9 camioane. Firma a luat naștere prin identificarea unei nevoi acum 20 ceva de ani. Este un business de familie. Am alăturat companiei când eram mic, având în vedere că e un business de familie. Și atunci am intrat vrând nevrând în acest business. De 10 ani de zile mă ocup eu. A plecat de la portbagaj când taică-miu se întorcea din Spania și identificând nevoia s-a mai dus încă o dată, mergeam vizită la fratisul, s-a mai dus încă o dată, iarăși a venit cu portbagajul plin și la încă una, două ture a zis, bă, ia stai că e un business aici. Atunci a luat prima dubă, volumul crescând, ok, s-a trecut la 2 dube, s-a trecut la 3 dube, a început să aducă toți prietenii, hai cu mine să ducem colete, hai întoarce-te. Atunci a durat transportul coletelor, pleca o dată pe lună, dura o lună să le livreze. Încet, încet, tot crescând, am ajuns la un moment dat că, bă, ce facem, mergem cu 7-8 dube prin Europa, hai să luăm un camion. Acolo a fost primul pas pe la transportatorii mari. Inițial nu era deloc eficient, bineînțeles, crescând așa organic și printre vecini și hai cu ăla, hai cu ălalt, nimeni nu ținea cont de costuri, nimeni nu urmărea să umple camionul ăla. Erau alte vremuri, prețurile erau mult mai mari, că atunci mergeam cu 3 euro pe kilogram și motorina era 30 de cenți, 40 de cenți. Iar acum, ca să vă faceți o idee, s-a ajuns să se meargă cu 1,50 euro, 1,20 euro pe kilogram după 20 de ani și cu motorina ajunsă la 1 euro și ceva, cu salarii, cu așa mai departe. Adică era piața la început, atunci era loc, nimeni nu ținea cont de costuri la camioane și încet, încet am mai cumpărat al doilea camion ca să meargă pe două sensuri, unul pleacă din Spania, unul pleacă din România, am trecut la transporturi săptămânale. Și pe măsură ce piața a crescut, s-a dezvoltat, bineînțeles că a început să ne forțeze și pe noi să fim mai eficienți. Prețurile au început să scadă, nu mai puteai să te plimbi cu tirul gol prin Europa, că normal este stupid, dar la momentul respectiv nimeni îmi crește așa cu business-ul încet, încet, îți ia un pic până să te lămurești. Cumva noi eram canalizați numai pe partea de coletărie și atunci am zis, ok, hai să vedem dacă tot avem astea două tiruri și am început văzând că lucrurile merg, hai să mai luăm un tir care să meargă numai pentru mărfuri. Am mai luat unul, cumva au crescut bine, cu provocările de rigoare. Mai ai un tir, după aia încep să apară lipsurile din motorin, de care nu știai până atunci, după care încep să apară diverse alte probleme, stai că marfa nu e marfa, stai că șoferul diurna, stai că... În fine, au fost multe lucruri, am aflat o grămadă de costuri ascunse pe care a trebuit să le identificăm, dar cumva, nu. După aia a fost creșterea organică. În România, hub-ul este la Brașov și mai avem un partener în Arad, deci cumva astea sunt cele două hub-uri, Arad și Brașov. Iar în Spania avem în Barcelona, Madrid și zona Valencia, în Castellón de la Plana. Activitatea în sine este frumoasă, da, și provocările și pe măsură ce reușești să depășești tot felul de obstacole care inițial îți par de netrecut și că gata, e capătul pământului, pe măsură ce le depășești și vezi că nu era dracu atât de negru și că întotdeauna există o soluție, e frumos. Plus, faptul că aduci, mai ales pe partea de coletărie și vezi oamenii mulțumiți și recunoscători pentru serviciile pe care le oferi, e un lucru care te umple așa. Cu Ford Trucks am ajuns să colaborăm întâmplător. Toate cele 9 camioane sunt Ford Trucks. Am început de la unul de test și încet, încet am schimbat toată flota, iar inclusiv noile camioane aduse în flotă au fost tot de la Ford. De ce le-am ales? Nu. Le-am ales pentru că la momentul respectiv și în continuare, că și acum continuăm să cumpărăm de la ei, au bifat cam tot ce aveam noi nevoie.
Da, aveam nevoie de cabină mare, puterea motorului era ok, consumul era ce aveam nevoie și era în bugetul pe care un preț mult mai corect față de restul pieței. Și atunci prețul era ok, restul le bifa și am zis ok, hai să încercăm, chiar dacă era un nou intrat pe piață și în domeniul camioanelor, cel puțin pe ce facem noi, transport internațional, nu se știa de el. La serviciul Ford Trucks am apelat și apelăm, apar tot felul de probleme, unele mai mărunte, unele mai mari. Partea bună și pozitivă este că se mișcă, adică avem interlocutor, sunt la o parte situații și excepții, când apare ceva, de regulă se rezolvă, inclusiv în Europa, inclusiv în țară. De câte ori a fost nevoie, s-a intervenit. Avem nevoie, se mai strică una alta la ele, dar se rezolvă cam în aceea zi, a doua zi. Până acum niciodată nu ne-a încurcat luxul și timpii de tranzit ca să nu reușim să ne facem treaba în continuare. În momentul de față, cea mai mare problemă este de cash flow. Cu scumpirile astea constante la combustibil, având în vedere că în transporturi încasăm destul de târziu, termenele de plată se întind în cazurile optimiste și fericite de la 30 de zile și ajung până la 60, 70, depinde în funcție de clienți. Combustibilul scumpindu-se enorm de mult în ultima perioadă, pe măsură ce noi încasăm nu mai ajungem adică plătim combustibilul și în loc să rămână diferența pentru restul cheltuielilor, constați că nu-ți mai ajunge de nimic. Cam asta ar fi în momentul de față, cash flow e cea mai mare problemă. Sper pe o plajă pustie cu... Acolo mă văd peste 10 ani. Nu chiar pustie. Măcar la dublu activității, adică nu știu, să avem măcar 20 de camioane. Am reușit să ne creăm și baza de clienți care apelează numai la noi, nici nu mai trebuie să mergem pe cele mai mici prețuri, pentru că lucrăm cu clienții noștri care apreciază punctualitatea, seriozitatea, nu neapărat prețul cel mai mic. Și așa am ajuns la 10 tiruri, 20 de dube, sedi în Spania și în România și sperăm noi mult mai mult în viitor. Am tot gândit, bineînțeles, să fac altceva. Am făcut diverse altceva, dar ce aș fi făcut diferit, aș lua deciziile mult mai repede. Nu m-aș mai aștepta să se schimbe oamenii. Am constatat în timp că nu se întâmplă și dacă aș asculta mai mult de instinct, dacă vreau să fac o schimbare, aș face acum și n-aș mai amâna-o, pentru că până la urmă tot acolo se ajunge. Eu conduc camioanele de când le-au adus la Mati. Acesta este primul camion pe care l-am preluat la 0 km. Înainte de Ford am mai condus Volvo, Scania și DAF. Din punctul nostru de vedere al șoferilor, camioanele Ford Truck sunt foarte ok deoarece au spațiu, mai ales că noi mergem în echipaj. Eu am 1,83 și stau în picioare în cabină, frigiderul este destul de mare, iar confortul este destul de ok. Cele care au în dotare tehnologia LED se văd foarte bine, nu este așa obositor. În principiu, în echipaj se merge program de 21 de ore și mergem și noaptea și ne ajută acest lucru. Într-o cursă facem aproximativ 7500 de kilometri. Cel mai lung drum a fost Brașov-Sevilla.